După calificarea tricolorilor în optim și fanii Corvinului sunt convinși că echipa hunedoreană va avea evoluții bune în meciurile oficiale. Urmează pentru hunedoreni Supercupa României la București și apoi dubla cu Paxi în turul preliminar Europa League. Oficialii clubului au ținut să facă precizări legate de deplasările suporterilor la aceste partide. Clubul hunedorean are repartizate bilete pentru meciurile care vor urma puse la dispoziție de cluburile organizatoare sau de Federația Română de Fotbal. Conducerea Corvinului face precizări legate de deplasări și numărul exact de bilete. În perioada următoare avem o perioadă destul de încărcată. Așteptăm să vină echipa din cantonamentul din Slovenia. Sperăm să fie toți sănătoși după efectuarea celor 3 jocuri amicale. 2 dintre ele s-au disputat, mai este un meci de disputat. Așteptăm, după aceea facem deplasarea la București să jucăm Supercupa României cu FCSB, meci care se va juca în 4 iulie la ora 19. Ne stăm o zi, două în România, după care o să ne îndreptăm către Paxi, locul unde se va desfășura prima etapă din Cupa UEFA. Sperăm să facem un rezultat bun și să aducem un număr cât mai mare de spectatori alături de noi la acest meci, având în vedere că este și o locație apropiată de noi, maxim 5-6 ore de mers de la Hunedoara până acolo. Tot mai mulți iubitori ai fotbalului susțin și simpatizează echipa hunedoreană. Este vorba de oameni din toată țara, dar și dintre cei care sunt stabiliți sau lucrează temporar în străinătate. Așteaptă o vară fierbinte, cum se spune la propriu și la figurat. Primul meci va fi pe 4 iulie, pe Arena Steaua din București, acel meci de supercupă cu FCSB. Încă sunt bilete puse la dispoziție de organizatorul competiției, este vorba de Federația Română de Fotbal. Ele se găsesc fie pe bilete.ro, fie pe bilete.frf.ro. Din ce știu eu, informațiile pe care le am până acum, sunt în jur de 3.000 de bilete vândute sau cumpărate din această zonă, da, din zona de vest, din zona Hunedoarei, astfel că mai sunt bilete, încă mai pot să și le achiziționeze. Deplasarea va fi organizată și cu ajutorul autocarelor. În acest moment sunt înscriși aproximativ 600 de suporteri pentru aceste autocare. Avem un total de 1000 de locuri pe care le putem pune la dispoziție, iar detaliile despre ora și locația, locul de unde se va pleca, vor fi disponibile pe paginile noastre de socializare, pe rețelele de socializare. În ceea ce privește primul meci din cupele europene la Paxi, la fel, din câte am înțeles din partea maghiară, dar din partea adversarilor noștri, punerea în vânzare a biletelor va avea loc pe 1 iulie, așadar și aici e un termen destul de apropiat, pe site-ul lor oficial, însă noi ne vom asigura ca toată lumea să înțeleagă exact de ce e nevoie, vor fi acolo prețurile, o să încercăm să ajutăm suporterii și cu informații legate despre cum ajung la stadion, unde e bine să parcheze și așa mai departe. Așa că echipa Corbilor albaștri a devenit una dintre cele mai iubite, iar acum fanii sunt convinși că jucătorii vor avea evoluții și rezultate bune în competițiile oficiale.